la școală, a părinților, să participați la activitatea noastră de încheiere. Va fi o serbare a clasei a 4-a, așa cum este tradiția. După serbare va fi înmânarea diplomelor care se va face pe clase, iar după înmânarea diplomelor se va face un carnaval în care copiii vor fi îmbrăcați în costume de carnaval, s-au înscris pentru a participa la concurs și restul copiilor vor dansa. Ca o mică petrecere de sfârșit de an școlar. Vreau să vă mulțumim în numele colegilor pentru sprijinul acordat în finalizarea proiectului Zero Microb, un proiect național la care am participat și noi, și totodată pentru buna desfășurare a cercului pedagogic, sprijin pe care mi l-ați acordat și l-am dus la un bun sfârșit cu succes. A fost. Oricum, mulțumim mult pentru că tot timpul când v-am cerut ajutorul, ați fost alături de noi și noi o să fim alături de dumneavoastră de fiecare dată când o să aveți nevoie de un sfat sau de un sprijin. Mulțumim mult! Dragi părinți și colegi, astăzi a sosit și rândul nostru, celor din clasa a 4-a, să vă prezentăm serbarea de sfârșit de an și de primul ciclu primar. Aceasta va cuprinde 1. Sceneta la mulți ani Moș Gheorghe, 2. Dans popular, 3. La revedere, doamna învățătoare, 4. Dans modern. Serbarea va începe cu sceneta la mulți ani Moș Gheorghe. Așa, vecine, ăsta este steagul Austriei, pune-l pe poziția a 3-a, iar tu pune steagul Americii pe poziția a 5-a. Steagul Franței merge pe poziția a 1-a, iar al Spaniei pe a 2-a. Mai rămân 3 poziții, 3 steaguri. Steagul Australiei merge pe poziția a 4-a, pe a 6-a a Angliei și pe a 7-a a Argentinei. Nu le pune așa de aproape pe Angliei și pe a Argentinei, că s-au certat din nou pe insulele alea Moș Gheorghe. Ba, lasă, că la mine în poartă nu s-au certat. Dar de ce ai pus steagurile astea la poartă, Moș Gheorghe? Porți un congres internațional în casă. Nu mai, vecine, și-o transformă casa în hotel. Ia nu mai râdeți de unul cu părul alb. Ce, nu știți că mâine e ziua mea? Da, știm, ne spui dumneata în fiecare zi de 1 decembrie că ai mai întuneric cu un an. Dar până când ai pus chiar guri la poartă, într-o anumită ordine ca și la competițiile sportive. Ei, dar ce nu știți voi este că mâine va fi o aniversare cu totul și cu totul deosebită. Vor veni toți fiii și fiicele mele și cu soții și soțiile lor. Ei și, mai bine ai pune un singur steag, steagul românesc și gata. Noi toți ceilalți punem steagul românesc de 1 decembrie, că nu e numai ziua dumitale, e și a țării. Și, doamne vecinilor, dar nu știți că eu m-am născut odată cu țara? Cum odată cu țara? Păi, atunci când au cucerit romanii Dacia, păi vine cotul lui Traian, împăratul Romei, odată cu... Am 7 copii. Am 7 copii și fiecare sunt născuți locuiesc în 7 țări cu soții sau cu soțiile sau soților. Și vreau să văd și vreau să vadă că aștept cu drag în uliță. Și le spui și lor povestea nașterii tale, Moș Gheorghe. Dar crezi că or fi uitat-o? Păi tu oricum o povestești mereu de ziua dumitale. Ajunge să te întrebe vreunul dintre invitați câți ani împlinești, că te și apuci să repeți povestea nașterii tale. Dar nu știți că eu m-am născut odată cu țara? Cum odată cu țara? Atunci când au cucerit romanii Dacia, oitine cotul lui Traian, împăratul Romei, odată cu țara întreagă. Măicuța mea, Dumnezeu să ierte, mi-a povestit totul. M-am născut la unirea de la Alba Iulia. Mai povestește-ne odată povestea, Moș Gheorghe. Eu unul, deși o știu aproape pe de rost, aș vrea să o mai aud încă o dată din gura dumitale. Mama era la Alba Iulia, a vrut să plece la unire. Tata nici măcar n-a vrut să audă, că n-a vrut să o lase. Mama a spus că doar și copilul lor vrea să plece. Tata s-a speriat, s-a uitat în toate părțile și n-a văzut pe nimeni. Bineînțeles, eram eu. Mama a spus că doar de dragul meu vrea să plece la unire ca să mă nasc român din România întreagă.
Chiar așa i-a zis Moș Gheorghe? Da, chiar așa, mi-amintesc perfect. Frumoasă poveste, Moș Gheorghe. Ai de ce să te mândrești cu ea, dar nu se prea potrivește cu steagurile astea străine și nici cu soarta copiilor tăi. De ce ai lăsat să plece din România asta frumoasă pe care tu o îndrăgești? Păi credeți că m-au întrebat? Uite așa, s-a întâmplat. Și eu sunt necăjit. Nu de mult mă mângâiam cu soția mea care acum a luat-o Dumnezeu. Sunt singur și părăsit de toți. Lasă, Moș Gheorghe, că ești cu noi. Noi nu plecăm nicăieri, Moș Gheorghe. Dar ce văd? Uite acolo, în vale, o mașină din alea mari străină. Ba nu, 2, 3, 4 și niște taxiuri. Urcă greu, se mai opresc, pornesc din nou. Ei or fi. Păi cum? Vin de azi? Ce bine că sunt îmbrăcat în haine naționale. Trebuie doar să-i aștept. Nu te grăbi, Moș Gheorghe. Uite, s-a oprit. Drumul este îngust, sunt gropi, iete și mașinile nu pot urca. Dar uite ce frumos sunt îmbrăcați, mai ales cu carne. Da, dar cum am spus, ce bine că sunteți și voi îmbrăcați în haine naționale. Trebuie doar să-i așteptăm. Vă rog să veniți și voi la ziua mea. Veni, Moș Gheorghe, cu plăcere. Vai, ce bine că sunt îmbrăcate în haine naționale. Bine ați venit, copiii mei, ce bucurie îmi face să veniți aici. Priviți, acesta este francezul, pe numele lui Ion, cu soția sa, Marie. În cinstea voastră am pus steagul Franței pe prima poziție. Bine ți-am găsit, tata, arăți mai bine decât în pozele pe care mi le-ai trimis. Bună ziua tuturor! Bună ziua! Bonjour, papa! Intrați în casă. Acesta este spaniolul, pe numele lui Paul, cu soția sa, Carmen. N-am văzut-o decât în poze. În cinstea ei am pus steagul Spaniei pe a doua poziție. Ce mult vă bucur, tăicuțule, și Carmen se bucură. Și eu am făcut o mare plăcere cu steagul acela. Ce idee grozavă! Hola, papa! Mulțumesc! Acesta este austriacul, pe numele lui Vasile al meu, cu soția sa, Charlotte. Acesta vine de la capătul lumii, unde în 1 decembrie este vară. Acesta este australianul, pe numele lui Ștefan, cu soția sa, Helen. Bine te-am găsit, tată. Aceasta este prima mea fată, americanca, pe numele ei, Mihaela, cu soțul său, Tommy. La mulți ani, tată, nu te-am mai văzut de mult. Aceasta este a doua mea fată, englezoaica, pe numele ei, Mărioara, cu soțul său, William. La mulți ani, tată, nu te-am mai văzut de mult. Aceasta este Mezina, care a crezut că stă cu mine până voi închide ochii. Aceasta este argentinianca, pe numele ei, Floarea, cu soțul său, Domingo. La mulți ani, tată. Vedeți că au venit cu toții, așa cum mi-au promis. Bon anniversaire, Jean Papa. Feliz cumpleaños, mi papá. Bine, măi, băieți, dar măcar pe nevestele voastre nu le-ați învățat 3 cuvinte românești. La mulți ani! Voi voi ați uitat că sunteți români. Păi, dragă tată, noi am crezut că o să-ți facă plăcere să auzi cum se vorbește în altă țară. Păi vezi și la un filme că se vorbește astfel. Păi măcar de ziua mea, care cade și de ziua României, n-ați putut să vorbiți măcar un pic românește. Tată, nu interpreta greșit. De fapt, am vrea să te obișnuiești puțin cu limbile străine ca să poți să alegi. Ce să aleg? Ce să aleg, fata mea? Tăticule, eu trebuie să spun totul, am sarcină din partea tuturor fiind Mezina. Noi, ai văzut că fiecare dintre noi ți-am adus un mic cadou în atenție. Nu te-ai bucurat de cadouri și ne-ai bucurat și pe noi cu steagurile puse în poartă. Noi ne-am hotărât să te rugăm să alegi la care vrei să locuiești câte puțin sau să alegi pe cei 7 copii ai tăi la care vrei să locuiești.
De aceea noi și vorbim cu tine în limbile țărilor noastre. E ce zici? Acesta e cadoul. Acesta este cadoul vostru? Cum să plec din țara mea? Cum să-mi las mormintele părinților mei? Cum să las mormântul mamei voastre? Cum să-mi las averea, vacile, caii, oile, găinile? Unde va mai fi o Alba Iulia? Domnilor, gentlemen, Moș Gheorghe, noi înțelegem că s-a respins propunerea noastră, cadoul nostru de brindai, de zi de naștere, nu supărare, nu problemă, nu supărăm noi deloc că avem al doilea cadou de rezervă, cu surpriză. Ce cadou? Ce cadou? Ce surpriză? Cum? Care? Un cadou mai mare ca ăsta nu cred că poți să scoți din buzunare, Tom. Nu, tată frate, din lau, tată socru, nu te supăra tu, nu vii la noi în abrod, vreau să spun la străinătate, nu, bun. Altă propunere, cadoul nostru, venim noi aici, noi venim la tine. Iată cadoul, noi toți ne mutăm aici în sat, primești așa un cadou. Cum, Tomi, să veniți voi la mine? Da, tata, acesta e al doilea plan al nostru, planul de rezervă. Dacă tu nu vrei să vin străinătate la noi, ne mutăm noi toți aici. Eu fac în sat chiar o fabrică de brânzeturi și alte cele din lactate. Am toate planurile și cum știi, Marie, soția mea, este specialistă în zootehnie. Dar eu fac o fabrică de brânzeturi pentru animale. E o fabrică de îngrășământ pentru solurile de deal și de multe. Eu fac elei și cu mine mă ajută. Elei și cu mine facem o fermă model ca Domnul e bancher, așa că noi facem o bancă și o societate de asigurări. și noi facem o fabrică de textile de lucrare. Domingo și cu mine vom face un spital cu acordul sătenilor și a primarului. Așa veniți de acasă! În sfârșit împliniți viața cu ochiul. Ce ziceți, oameni buni? Îi primim? Da. Atunci mă pot și eu bucura de tortul meu. Pot în sfârșit să spun